Acolo, bisericuță dragă și frumoasă, tu îmi faci viața mea duioasă, topindu-mi orice rău greșeala, cu Dumnezeu mi-e învoială. Printre arcade violete, printre flori, din zori, în suflet îți pătrund fiori, din grădinița de pe coastă, privesc spre Dunărea albastră, și ochii tăi ades mai plâng când te gândești la zilele ce curg, la cei pe care în urmă i-ai lăsat, rugându-te pentru păcat. Dar, Doamnă, câtă bucurie, îți picură o sfântă liturghie, și cât de mult arinare îți poate da Sfânta Evanghelia sub mâna ta, căci ochiul tău pătrunzător vede și lucruri care dor, adânc de tot în rugăciune, sunt lucruri ce nu se pot spune, ci doar se simt trăindu-le, în suflet răstignindu-le, cu fiecare oră zi, prin care timpul îl vei birui. Pravila. Te rog, Doamne, ușurează, chinul trimisând o rază, ca înfruntând durerea toată, să-mi dai inima curată. Că dea o ploaie repede de sus, tu te rugai blând lui Iisus, și lacrimi tu aveai pe față, și duhuri negre se pierdeau în ceață. Apoi te-ai apucat să dănțuiești, bătând metanii îngerești, ele îți fac inima ușoară, acum sufletul tău zboară. Săruți icoanele pe rând, smerenia îți dă avânt, te duce pe nebănuite căi, alungă demonicei răi. Prin crucea ce o porți la piept, înveți ce înseamnă drumul drept. Și numărând bobițele ușor, cu fiecare crești în dor. Și te întărești așa mereu și urci, urmând pe Dumnezeu, sub greutatea crucii tale, tu ești pe învierii cale. Unei prietene, ești cea mai caldă primăvară, ești cel mai dulce gând în seară, ești bucuria mea curată, ți-e viața binecuvântată. Mă privești și mă asculți, cu întunericul tu lupți, tăcerea iubii nespus, tu porți jugul lui Iisus. Să știi, prietenia noastră e ca o pasăre măiastră, ce zboară către Dumnezeu și își împlinește rostul său. Ne cunoaștem de când lumea, chiar de adâncă e genune, vom aștepta ispitele ce vin, ne vom ruga mereu senin, și față către față în vecie, ne vom vedea cu veselie. Toată durerea va fi ștearsă, tu ești o inimă aleasă, în care ard atâtea rugi smerite și atâtea lacrimi tăinuite, alături-ți sunt și eu, și între noi e Dumnezeu.